Bună ziua, bine ați venit. Urmează declarații de presă ale Ministrului Afacerilor Externe, Excelența sa doamna Luminița Odobescu, și Viceprim-ministru, Ministrul Afacerilor Externe și Integrării Europene a Republicii Moldova, Excelența sa domnul Nicu Popescu. Excelența voastră, doamnă ministră, aveți cuvântul. Bună ziua, domnule ministru, dragă Nicu. Doresc să-ți mulțumesc foarte mult pentru această vizită la București. Este prima vizită pe care o efectuez după obținerea deciziei Consiliului European din 14-15 decembrie 2023 de începere a negocierilor de aderare cu Republica Moldova. Evident, l-am felicitat pe domnul ministru pentru această reușită remarcabilă a Republicii Moldova. Este o reușită care a venit la scurt timp după obținerea statutului de candidat pentru aderarea la Uniunea Europeană în 2022 și care a pus Republica Moldova în mod irreversibil pe un traseu care o duce către marea familie europeană, către prosperitate, dezvoltare, stabilitate și securitate. Știu foarte bine câtă muncă a stat în spatele acestui succes pentru Republica Moldova. Sunt convinsă că istoria va reține rolul semnificativ avut de actuala configurație politică de la Chișinău și personal de domnul ministru Nicu Popescu și de întreaga echipă pe care o coordonați. Vizita de astăzi la București este o continuare a dialogului excelent pe care îl avem atât noi doi, cât și colegii noștri din ministerele de externe. Dialogul politic și diplomatic dintre România și Republica Moldova se află astăzi la un nivel fără precedent și acest lucru se datorează în mare măsură muncii asidue depuse de ministrul Nicu Popescu. Avem proiecte bilaterale, dinamice, la nivel sectorial, în multiple domenii. Mă bucură foarte mult că am avut oportunitatea de a discuta aceste proiecte comune, mai ales cele care țin de securizarea și avansarea în continuare a procesului de integrare europeană a Republicii Moldova. Așa cum am spus-o, în enumărate rânduri, locul Republicii Moldova este în familia europeană. L-am asigurat încă o dată pe domnul ministru de întreaga susținere a României pentru Republica Moldova. Suntem și vom rămâne cel mai activ și cel mai apropiat partener al Republicii Moldova și al cetățenilor săi, atât la nivel bilateral, cât și la nivel european și internațional. Din acest punct de vedere, Republica Moldova are și un avantaj major prin comunitatea de limbă. Putem să oferim expertiză tehnică aplicată, bazată pe propria noastră experiență în procesul de aderare, de sprijin pentru sprijin de care Republica Moldova va avea nevoie în procesul de negociere pentru aderare și de altfel și în procesul de reformă. Din păcate, Republica Moldova rămâne cel mai afectat vecin al Ucrainei în condițiile în care Rusia își continuă războiul de agresiune și acțiunile sale de destabilizare. Am văzut acest lucru și în noaptea trecută. România condamnă în termenii cei mai fermi atacurile Rusiei asupra civililor, nevinovați și asupra infrastructurii civile din mai multe orașe ucrainiene, atacuri soldate cu morți și răniți. În ultimii ani, autoritățile de la Chișinău au fost nevoite să țină piept unui număr impresionant de acțiuni de destabilizare ca parte a războiului hibrid complex orchestrat de Moscova. Am văzut încercări de răsturnare, tentative de răsturnare a ordinii constituționale, de deviere de la parcursul european al Republicii Moldova. Și mă bucur să văd că Republica Moldova a rezistat, ba mai mult, și a consolidat instituțiile și a rămas neclintită pe drumul său către Uniunea Europeană.
Doar printr-o acțiune diplomatică coordonată și o cooperare consolidată cu Chișinăul și partenerii noștri, putem să contribuim activ la reducerea acestor vulnerabilități și să sprijinim în continuare Republica Moldova în consolidarea rezilienței sale. Suntem la începutul unui an cu multe provocări, un an deosebit de complex. Republica Moldova se va afla în toamna acestui an la mijlocul unui ciclu electoral care a debutat în noiembrie anul trecut cu alegerile locale. Atât alegerile prezidențiale din acest an, alături de referendumul pentru integrarea europeană, cât și alegerile parlamentare de anul viitor sunt o ocazie istorică pentru ca opțiunea pro-europeană pentru o societate democratică și prosperă a cetățenilor Republicii Moldova să fie exprimată clar și de netăgăduit. În acest context, doresc să adresez un mesaj domnului ministru și tuturor cetățenilor Republicii Moldova: România și Europa, România și Uniunea Europeană vă sunt ca întotdeauna alături. Mulțumesc și acum, dragă Nicu, ai cuvântul. Vă mulțumesc mult, doamnă ministru. Dragă Luminița, mă bucur să fiu astăzi la București și vă mulțumesc pentru primirea călduroasă. Vizita mea are loc în ajunul unei date emblematice. Mâine se împlinesc 165 de ani de la producerea Unirii Principatelor Române în 1859, cunoscută sub numele de Mica Unire. Alături de doamna ministru Odobescu și împreună cu România am fost, suntem și vom fi uniți în realizarea obiectivelor noastre comune. Astăzi, în cadrul discuțiilor, am trecut în revistă relațiile moldo-române. Datorită deschiderii și dialogului constant dintre statele noastre, societățile noastre, guvernele noastre, putem constata că astăzi relațiile dintre noi sunt mai apropiate, mai pline de substanță și cu mai active și cu proiecte comune mai mult ca niciodată în ultimii 30 de ani. Într-adevăr, avem o relație puternică, simbolică, care este plină de proiecte comune care în continuare vor lega Republica Moldova de România și vor ancora Republica Moldova în familia de state europene împreună și alături de România. Această dinamică se datorează, evident, în primul rând președinților Maia Sandu și Klaus Iohannis și în cadrul acestei relații am știut și am putut să construim pe temelia comunității noastre istorice, lingvistice, culturale. Știm să construim proiecte comune care ne vor asigura un viitor durabil în familia europeană. Încă de la începutul mandatului meu din toamna, din august 2021, am semnat împreună cu România foaia de parcurs, un document amplu menit să accelereze concret procesul de integrare al țării noastre, contribuind la dezvoltarea economică și socială în beneficiul direct al cetățenilor Republicii Moldova. Împreună am făcut progrese semnificative pentru a aduce Moldova pe calea aderării la Uniunea Europeană, obținând statutul de țară candidat, implementând cu succes recomandările Uniunii Europene și reușind să asigurăm undă verde pentru demararea negocierilor de aderare a Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Aceste succese sunt rezultatul unității noastre în activitatea diplomatică și în eforturile comune de reformare a Republicii Moldova. Doamna ministru Odobescu, dragă Luminiță, apreciez enorm implicarea plenară a ta personal, dar și al autorităților române în dezvoltarea mai multor politici adoptate la nivelul Uniunii Europene, politici care sunt în beneficiul Republicii Moldova și aici aș menționa doar câteva din ele: lansarea misiunii de parteneriat al Uniunii Europene pentru Republica Moldova, regimul de sancțiuni aplicat celor care erodează democrația din țara noastră, accesarea de fonduri pentru fortificarea capacităților de apărare, inclusiv prin intermediul
instrumentului european pentru pace, aprofundarea parteneriatului în domeniul securității și scăderea tarifelor la roaming și chiar abolirea acestora în cazul relației dintre România și Republica Moldova. Evident, echipa dumneavoastră de la Ministerul de Externe a jucat un rol fundamental în realizarea acestor realizări și, evident, și domnul Bogdan Aurescu a fost plenar implicat în toate aceste succese comune pentru Republica Moldova și România. Am avut o colucrare excelentă și cu Institutul Diplomatic Român, care ne ajută să instruim funcționarii publici din Republica Moldova pentru a pregăti țara noastră pentru acest proces complex de aderare la Uniunea Europeană. Vreau să menționez și faptul că avem o cooperare foarte strânsă în forurile internaționale, acționăm cu solidaritate în coordonarea politicilor noastre și abordărilor noastre în organizațiile internaționale. Astăzi ne alăturăm și noi aceste condamnări ferme a războiului brutal lansat de Federația Rusă asupra Ucrainei și, evident, al atacurilor de astăzi noaptea. De altfel, împreună cu Ucraina am lansat această trilaterală, acest format de cooperare trilaterală între România, Republica Moldova și Ucraina, care evident reunește cu regularitate miniștrii de externe, dar și alți colegi ai noștri din guverne. Am avut reuniuni dedicate și subiectelor de energie și aici la București o reuniune trilaterală concentrată pe chestiunile de securitate și apărare. Mă bucur să constat și faptul că am știut să acționăm în unison și pentru recunoașterea limbii române în Ucraina și protejarea drepturilor românilor de pretutindeni, o realizare majoră a diplomațiilor noastre în anul curent. Am reușit împreună și alături de România să consolidăm și dialogul Republicii Moldova cu NATO, o instituție care asigură pacea, securitatea și democrația pe cea mai mare parte a continentului european. Republica Moldova a intensificat substanțial cooperarea cu NATO și beneficiază de contribuții semnificative de asistență din partea NATO, din partea statelor partenere, inclusiv prin inițiativa de consolidare a capacităților de apărare și securitate și România este unul dintre cei mai importanți contributori în acest sens. Am discutat și viitorul platformei de sprijin pentru Republica Moldova, inițiativă lansată de România, Franța și Germania, care caută modalități de a ajuta Republica Moldova să continue procesul de reforme, să reducă impactul negativ al războiului asupra țării noastre și care a jucat un rol crucial în ultimii aproape 2 ani în menținerea păcii, stabilității și securității din Republica Moldova. Am cu această ocazie țin să mulțumesc și contribuției României la organizarea summitului Comunității Politice Europene în Republica Moldova pe 1 iunie, pentru cooperarea noastră excelentă în evacuarea concetățenilor noștri români și ai Republicii Moldova din fâșia Gaza. Și aceste eforturi comune au demonstrat cât de eficienți putem fi atunci când acționăm împreună. Contribuția concretă a României în sprijinul Republicii Moldova este recunoscută de toți cetățenii Republicii Moldova, indiferent de preferințele politice sau geopolitice, fie că vorbim despre grădinițele construite sau renovate de România sau despre podurile care leagă malurile noastre de-a lungul râului Prut, ajutorul României este evidențiat și apreciat în mod unanim. Tot astăzi am trecut în revistă și derularea mai multor proiecte comune și aici țin să subliniez faptul că facem progrese importante pentru îmbunătățirea infrastructurii care va conecta în continuare Republica Moldova de România și spațiul european. Chiar în aceste zile a fost lansată licitația pentru studiile de fezabilitate pentru 4 poduri dintre România și Republica Moldova și anume podurile de la Costești-Stânca, Leca, Fălciu, Bărboieni, Răducăneni, Leova, Bumbăta și, evident, continuă lucrările de renovare, sau urmează a fi demarate lucrări de renovare sau construcție pentru podurile de la Sculeni-Sculeni, Leușeni, Albița, Cahul, Oancea.
În viitor, împreună cu România, vom anunța noi inițiative de aprofundare a relației Republicii Moldova cu România și cu Uniunea Europeană în domeniul securității. Continuăm să fim uniți în aceste eforturi comune de a menține și asigura pacea și stabilitatea în Republica Moldova, de a conecta Republica Moldova și de a o ancora cât mai ferm în spațiul european și vom continua să lucrăm pentru a aduce Republica Moldova în Uniunea Europeană și aici contăm și suntem absolut siguri de sprijinul deplin al României și, dragă Luminiță, îți mulțumesc de nou pentru acest angajament ferm în favoarea tuturor cetățenilor Republicii Moldova. Mulțumesc, declarațiile au luat sfârșit.